Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună babka sau cozonac european cu ciocolată, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Ingrediente. Pentru aluat vom avea nevoie de 500 de grame de făină, 100 de grame de unt la temperatura camerei, 150 de grame de zahăr, 200 de ml de lapte, 2 ouă, coaja de la o lămâie, puțină sare, 20 de grame de drojdie proaspătă secretul bunicii, o lingură de esență de vanilie și una de esență de portocală. Iar pentru cremă vom avea nevoie de 100 de grame de ciocolată, 50 de grame de zahăr pudră, 30 de grame de cacao și 50 de grame de unt la temperatura camerei. Pentru început ne vom ocupa de drojdie, voi avea nevoie de 20 de grame de drojdie proaspătă secretul bunicii, așa că mă voi ajuta de marcajele de pe ambalaj pentru a tăia exact cât trebuie. Fărămițez drojdia. Și pun peste ea jumătate din laptele călduț, cam 100 de ml. Amestec bine cât să dizolv drojdia în lapte. Când drojdia s-a dizolvat, o putem adăuga peste făină, pe care am pus-o într-un bol mai mare. Voi adăuga zahărul, ouăle, pe care le vom pune întregi spre deosebire de cozonacul obișnuit, sarea, cât mai departe de drojdie, coaja de lămâie, esența de portocală și de vanilie. Voi începe să frământ și voi adăuga laptele rămas puțin câte puțin. În funcție de făină, veți avea nevoie de tot laptele sau de mai puțin. Când aluatul s-a format și arată cam așa, adică destul de lipicios, putem adăuga untul. Eu n-am adăugat tot laptele pentru că n-a fost nevoie. Voi adăuga untul puțin câte puțin și voi continua să frământ până când îl voi incorpora pe tot. Aluatul este gata când arată cam așa, adică va fi foarte moale, dar nelipicios. Îl puteți frământa și la robot pentru a vă fi mai ușor, pentru aproximativ 10-15 minute. Și voi pune aluatul direct în frigider, va dospi la rece pentru cel puțin 4 ore sau cel mai bine peste noapte, îl puteți lăsa până la 24 de ore în frigider. Când aluatul a dospit, ne putem ocupa de cremă, așa că voi pune untul la temperatura camerei într-un bol mai mare. Peste el voi adăuga zahărul pudră și cacaoa și voi amesteca foarte bine totul, cât să obțin un fel de pastă. Când amestecul arată ca o pastă, putem adăuga ciocolata pe care am topit-o între timp la foc mic. Amestecăm foarte bine și ciocolata. Iar crema de ciocolată pentru umplutura cozonacului este gata. După aproximativ 4 ore, aluatul este gata de a fi întins, așa că îl voi scoate. Pun puțină făină pe blatul de lucru și îl voi întinde într-un dreptunghi. Pentru că este foarte rece, va fi foarte ușor de întins și de lucrat cu el. După ce am întins aluatul, voi pune crema peste el și o voi întinde foarte bine cu o spatulă. După ce am întins foarte bine crema de ciocolată, voi începe să rulez cozonacul. Sigilez bine la capăt. Și cu un cuțit foarte bine ascuțit, voi tăia cozonacul pe lungime pentru a dezvălui crema de ciocolată. Întorc fiecare jumătate cu crema în sus
și voi împleti cozonacul. Îl pun într-o tavă pentru cozonac și îl voi lăsa să crească pentru aproximativ o oră sau până când va ajunge la temperatura camerei și va crește puțin. Cozonacul a crescut, așa că îl pot pune la cuptor în cuptorul preîncălzit la 160 de grade pentru 50-60 de minute. Cozonacul s-a copt, îl voi lăsa acum să se răcească pentru cel puțin o oră, iar apoi îl putem servi. Cozonacul cu ciocolată este gata, arată absolut minunat. Dacă doriți, îl puteți unge cu puțină miere, este pufos, foarte aromat, este plin de umplutură, nu se face greu, așa că sper din suflet să-l încercați și voi de sărbători și să vă placă. La revedere!